Da. Uite pisicam. Uite pisicon. Eu caut optimist, mă știu cum să face când celulă am avut televizor. Am văzut cum se iubește bombonelul cu măsuși. Acum fiecare pierd un ui, pupă găinul. Poporul vrea să vadă cicla noastră, nimeni nu o să doarmă cu OTV-ul. Nu, oamenii! Întotdeauna e vina noastră, niciodată a muierii. Revenim după reclame cu clima din primăvară. Într-o zi l-a cincit șoarecele a îndrăznit și a intrat sărit Cortițanu doi la România. Tămutanul aviator l-a încolțit în dormitor, mi-a gelos, l-a împușcat, frați, cu România bucuroasă că s-a terminat cu bine,